Când aveam 16 ani, eram foarte frustrat că făceam parte dintr-o familie de creștini. Într-o seară, țin minte că stăteam în pat și îmi doream foarte mult să fiu cineva sau să fiu popular. Și practic am făcut un lucru care și acum îmi dă fiori. Am spus în gândul meu, am spus celui rău că îi dau viața mea dacă mă ajută să fiu cineva, să fiu popular. Și a funcționat. Deci în moment am început să fiu cool, să fiu de gașcă și să fiu popular. Dar în același timp, drumul pe care l-am ales era unul destructiv. În prima mea ieșire cu clasa și colegii a fost acela care aproape a intrat în comă alcoolică. Colegii mei trebuind să mă ducă de la aproape pe brațe, de la bar până la cabană. Provin dintr-o familie de creștini. Părinții mei s-au botezat, l-au cunoscut pe Dumnezeu când eu aveam 5 ani. Și eu de mic am mers la biserică, în grupele de copii. Am fost în tabere, am cântat în cor. Chestiile astea. Am avut o viață bisericească, pot să spun, normală. În 91 am emigrat cu părinții în Germania și acolo pot să spun că eu am pierdut legătura total cu biserica. Am stat un an acolo și după ce ne-am întors înapoi, părinții m-au înscris la liceu german. Și acolo a început viața mea din lume. O viață plină de excese, o viață plină de dezamăgiri. Pe vremea aia, liceul german era unul dintre cele mai răufamate licee din oraș, datorită influențelor din vest. Mulți copii aveau verișori, frați sau rude în Germania. Tot ce intra rău în țară, tot ce intra rău în liceu, intra prin aceste rude. În acel liceu am început prima oară să fumez, în acel liceu am început prima oară să beau, în acel liceu mi-am început și viața sexuală. În acel liceu m-am depărtat complet de Dumnezeu. Dumnezeu nu mai era în viața mea și eu trăiam viața doar pentru mine și pentru plăcerile mele. Am început să intru în tot felul de probleme. Am fugit de acasă. Cu părinții mă certam aproape zilnic. Am început să frecventez cluburi și să am o viață activă de noapte. La 19 ani am plecat definitiv de acasă și am ajuns în Timișoara, la facultate. În Timișoara am avut primul contact cu drogurile. Am început să devin un consumator frecvent de marihuana și de hașiș. La fel de mult am început să și consum foarte mult alcool. Era o combinație potentă între alcool și droguri, care îmi dădea o adrenalină extraordinară. Și mai ales când mergeam noaptea în cluburi, muzica aia, bum, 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 îmi umplea pe moment, parcă golul din inimă, mă umplea pe moment, dar la final rămâneam tot sec și gol. Drogurile îți dau pe moment o senzație de ești cineva și ești important, dar la sfârșitul zilei sau a doua zi eram efectiv o epavă, nu eram în stare de nimic și pierdeam simțul realității, ziua devenea noapte, noaptea devenea zi, nu mai știam unde mă aflu, nu mai știam ce e cu mine, pierdeam amintirile. A fost o perioadă de lucruri care le-am făcut și le-am dus la extreme. Acceptam cam tot ce îmi poate oferi lumea asta. În Biblie scrie: și ce-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Eu eram un suflet pierdut, eram la pământ, pot să spun. Lipsea ceva în viața mea. Era acel ceva ce, când eram mic, îl aveam la grupe, îl aveam în biserică și la momentul respectiv lipsea din viața mea. Aveam o viață care mergea efectiv numai pe principiile astea. Pentru mine, mie, eu, al meu,
Asta era motoul meu în viață. O viață pur și simplu egoistă. Un prieten mi-a spus recent următorul lucru. Era referitor la viața lui și spunea că Dumnezeu a plantat când era el mic, a plantat în el ceva, a pus o sămânță și acum la maturitate a făcut-o să crească. Asta s-a întâmplat și în viața mea pe parcursul anilor. Dumnezeu atunci, în grupele mici și când mergeam la biserică, plantase ceva în mine. Rugăciunile părinților mei au adus roade mai târziu. Dar a fost o perioadă de câțiva ani, o perioadă neagră în viața mea, în care Dumnezeu nu făcea parte din viața mea. Ultima rugăciune pe care o țin minte din perioada aia, o rugăciune care am înălțat-o la Dumnezeu, cred că a fost în 2005. Avusesem o problemă destul de gravă. Și atunci am înălțat o rugăciune lui Dumnezeu. Am cerut lui Dumnezeu să mă scape din această strâmtorare. Și Dumnezeu e credincios. A făcut-o. Și a făcut-o în așa fel încât n-am avut absolut nimica. Și cred că nici astăzi nu-mi explic cum Dumnezeu a reușit să facă acest lucru. Când ești pe culme, când ești sus undeva, când ești popular, când îți merge bine, când ai bani, e greu să crezi în Isus. Și sincer, nici nu-ți vine să crezi în Isus sau în Dumnezeu, fiindcă ai prea multe reguli, ai prea multe interdicții și te încrezi numai în tine. Tu ai reușit să faci asta, tu prin forțele tale, și asta s-a întâmplat și la mine. Am uitat ce înseamnă Dumnezeu. Dar atunci când am ajuns în nevoie, atunci când eram poate cel mai jos, atunci mi-am adus aminte că ai mei se roagă pentru mine, mi-am adus aminte că eu am fost la biserică, mi-am adus aminte că este un Dumnezeu și asta m-a făcut să mă întorc din nou la El. Și mulțumesc lui Dumnezeu că în ziua de astăzi sunt al Lui, fiindcă nimic nu a putut să umple golul din viața mea. Absolut nimic. Nici alcool, nici drogurile, nici scandaluri, nici bătăi, nici popularitate, nici absolut nimic, decât Dumnezeu. Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu e cel mai extraordinar prieten pe care îl poți avea. Deși Dumnezeu m-a scăpat atunci și m-a scos din greutățile în care eram, tot n-am mers pe căile Lui sau tot nu am încercat să mă apropii de El sau să... În continuare viața mea a decurs într-un mod negativ și în continuare mi-am trăit viața așa cum am vrut. În 2006 am cunoscut-o pe frumoasa mea soție Cristina. În 2007 ne-am căsătorit, iar în 2008 s-a născut prima noastră fetiță, Tania. În 2008, după ce s-a născut Tania, din nou mi-a lovit o nouă încercare, o nouă problemă. Cristina a fost diagnosticată în spital cu o infecție de origine necunoscută, nici doctorii nu știau ce are. Moment în care mi-a fost tare frică că pot să o pierd. Atunci m-am rugat a doua oară. Atunci m-am rugat la Dumnezeu în mod conștient că doar El poate ca să ne scape. Știam că am mai făcut-o și știam că dacă mă rog cu credincioșie, doar El poate să ne scape din situația în care eram. Și Dumnezeu din nou a fost credincios și a răspuns rugăciunii mele. Deja beculețele începeau să funcționeze, începeam cumva să mă luminez, parcă o perdea încet, mi se dezvelea de pe ochi și începeam să realizez că Dumnezeu mă ascultă și Dumnezeu într-un fel mă vrea. Eram cercetat, dar bineînțeles că tot nu a mers pe calea Lui. 2008 a fost un an în care viața mea s-a mai liniștit, era un pic mai liniștită, un an în care și pe plan material Dumnezeu ne-a dat, am avut, iar în 2009 eram în Petroșani la un chef și acolo, în mijlocul petrecerii, în jurul orei 12 sau poate mai devreme, mi-am dat seama că locul meu nu e acolo și mi-am dat seama că n-am ce căuta acolo, mi-am dat seama că nu mai gust glume, nu mai pot să beau, nu mai pot să fumez, nu mai era nimic, nu mă mai atrăgea nimic la viața aia. Mi-am dat seama că locul meu nu e acolo, s-a făcut un click și așa am simțit că Dumnezeu e cu mine, că Dumnezeu e în mine și că viața mea trebuie să se schimbe radical.
în mod uimitor am fost primul care am plecat la culcare și țin minte că de multe ori eu eram ultimul care plecam acasă și de obicei în toate cele 4 membre eram așa de prost m-am simțit în seara aia și așa de gol. A doua zi ne-am întors înspre Deva, la părinții lui Cristina și pe drum mi-am mărturisit Cristinei starea mea și i-am spus că trebuie să fac ceva, să schimb ceva în viața mea. Și am spus că nu mai pot să continui așa, nu mai pot să trăiesc cum am trăit până acum și ceva trebuie să se schimbe. Am ajuns în Viena, am început să caut o biserică, am început să ascult predici și încet am început să mă apropii din nou de Dumnezeu. Într-o seară m-am rugat și i-am spus la Dumnezeu să mă ierte. Am simțit o mare povară asupra mea și m-am rugat ca Domnul Iisus să intre în inima mea. În anul 2009, noiembrie, am făcut public declarația mea de dragoste față de Dumnezeu și nava botezului, iar de atunci încolo calitatea vieții mele este într-o continuă creștere pe plan spiritual și pe plan de familie. Am văzut o ilustrație foarte faină ce înseamnă să fii un salvator, ce e salvator, fiindcă de multe ori când zici salvator nu înțelegi noțiunea. Ilustrația era ceva de genul următor. Un om era într-o barcă pe o apă și la un moment dat barca se răstoarnă. Din depărtare vine o altă barcă, iar omul care a căzut în apă, disperat, încearcă să se țină la suprafață până ajunge barca ca cineva să-l salveze. Barca ajunge în dreptul omului care nu știa să nuate și era în apă și în momentul în care ajunge lângă el, cel ce era în barcă îi aruncă pur și simplu o carte pe care scria cum să înoți și să ajungi până la mal. Putem să-i spunem la omul ăsta salvator? Eu nu cred. Cred că mai degrabă putem să spunem un binevoitor. După asta, vine o altă barcă și ajunge aproape în dreptul omului care mai se nece, se dă jos din barcă, intră în apă și începe să arate celui în primejdie stiluri de înot. Să-l învețe cum să noate. Am putea să spunem că omul ăsta e salvator? Nu. Putem să spunem doar că poate e un exemplu. Trece și barca a doua, iar din a treia barcă se dă jos un om, îl scoate pe cel care era să se nece și îl trage în barcă, îi dă un prosop, îl usucă, îi dă un pahar de ciocolată caldă, îl duce până la aproape de mal și după aceea îl aruncă iarăși în apă, fiindcă trebuie să-și vadă de drum. Am putea să numim pe omul acesta salvator? Nu cred. Am putea doar să-l numim poate un om care își vrea înapoi darul. Niciunul nu este salvator. Un salvator te scoate din apă, te pune în barcă și te duce la mal. Și Iisus a făcut asta în viața mea. Iisus nu mi-a dat doar o carte de instrucțiuni, El n-a fost doar un exemplu pentru mine, fără să-mi ofere sprijin ulterior, și nici nu m-a pus în barcă ca după aceea să renunțe la mine. El m-a pus în barcă și cu El voi merge până la capăt. Iisus m-a scos din apă, m-a pus în barcă și tot El mă va purta până la capăt. Chiar El a spus în Biblie, nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi. Nu sunt perfect acum, că sunt doar un om și am tentații, am încercări, trecem prin încercări și ca și familie, dar acum l-am pe Dumnezeu și l-am pe Iisus și asta mă motivează, așa pot să merg înainte. Am siguranța că El e cu mine și El mă poartă și asta e scopul meu, am și un scop, scopul de a duce cuvântul Lui mai departe și de a atinge inimi care poate au fost în aceeași situație ca și mine, poate mai rău, și îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt aici și că sunt al Lui. Sunt Cipri Florea și sunt în siguranță.